Fermierii hunedoreni care au culturi de porumb nu trec prin cele mai fericite momente. Acest aspect a fost confirmat de către reprezentanții Direcției pentru Agricultură Județeană Hunedoara, care au subliniat faptul că recolta de porumb este pusă în pericol de secetă. Suntem dependenți de condițiile pedoclimatice și dacă acum câteva zile ne uitam pe toate radarele și vedeam un strop de ploaie la vecinii noștri din Ungaria, din păcate, vântul nu a fost către noi și a dus valul de ploaie mai către nordul țării. A plouat în vest un picuț între 4 și 10 litri în Timiș și în Arad, dar din păcate n-a venit în Hunedoara. Asta este, nu putem să ne împotrivim până la urmă climei și condițiilor care sunt. Ne trebuia puțină ploaie, pentru că în primul rând, câmpurile sunt uscate, nu prea mai este iarbă pe pășune, oamenii cu animalele se uită către cer. La porumb mai trebuia puțin ca să țină bobul să nu se veștejească. O altă mare problemă este cea a dăunătorilor, a mistreților în special, care distrug culturi întregi. Specialiștii din agricultură avansează câteva soluții pentru ca mistrețul să poată fi ținut în habitatul său natural, dar nici acestea nu sunt definitive. Fructificare în pădure nu prea este, ghindă, jir, și atunci normal că animalul sălbatic caută sursa de hrană. Dacă se administrează mâncare în habitatul lor, este posibil să-i poți ține. Mai se pot face goane de alungare, se pot face acțiuni de înlăturare în proximitatea culturilor a porcilor mistreți către zona de deal și de munte și să-i putem ține în păduri. Fermierii scrie în lege că trebuie să folosească mijloace de avertizare sonore ca să poate să îi alunge. Dacă se poate și mulți au reușit să-și îngrădească culturile cu garduri electrice. Ca și alți specialiști din domeniu și Călin Marian este de părere că legislația trebuie schimbată în așa fel încât să fie protejați fermierii, deoarece, din cauza pagubelor produse de mistreți, aceștia riscă să intre în faliment. Trebuie ținut în mână numărul de porci mistreți alocat pe un fond de vânătoare. Deci acea densitate care este, și o urmăresc cei de la Silvic, de la Inspecția Silvică, și să aibă în permanență o conlucrare cu gestionarea de fond. Pentru că dacă se scapă numărul, automat poți să faci și garduri electrice, că dacă foamea e mare, trece și prin gardul electric. Deci nu are rost. Până la urmă, trebuie să ne protejăm fermierii. Riscul este să intre fermierii în faliment datorită acestui fenomen. Și dacă nu ne unim forțele prin politici bine stipulate și prin legi date certe, nu cred că vom rezolva nimic. La ora actuală, vânarea mistreților are o reglementare legală strictă, iar cei care o încalcă, fie și doar pentru a-și proteja culturile, riscă să fie pedepsiți chiar și cu închisoare cu executare.